S-a dus din nou Mata în stânga, pentru că Silva o să iasă și probabil va intra Vicente. Auziți probabil fanfara. Senzațională atmosferă. Cei în vârstă poate și aduc aminte de Scornicești. Dar să urmărim această fază cu Mata. Silva, rămâne în continuare Silva pe teren, scoate înapoi pentru Baraja. Centrare. Ce fază superbă! Gol! Gol! Valencia! Mata deschide scorul minutul 28. 1-0 pentru Valencia. O fază superbă cu o pasă a lui David Villa nemaipomenită. Mata șutează din unghi pe sub Casillas. Valencia este în zona Champions League cu 4 puncte mai mult decât Atletico. Ce pasă a dat Villa! O pasă înțepată și Mata înscrie pe sub Casillas. Fabio Cannavaro trebuie să plece, spuneau suporterii Madridului. Această fază într-adevăr îl trimite pe Cannavaro la Juventus. Juventus a semnat deja un contract cu Cannavaro pentru următorii 2 ani și dacă suporterii Madridului îl urăsc deja pe Cannavaro, viață grea va avea Cannavaro la Juventus. 1-0 pentru Valencia. Din nou Valencia cu Silva, șut Silva! Gol! Gol, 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 gol! Gol Valencia! Gol Silva! 2-0 pentru Valencia cu Real Madrid, minutul 32. Ca un uragan, Valencia spulberă tot ce are în față. În fața Valencia este o echipă care joacă rușinos. Casillas gafează la șutul lui Silva. Iker Casillas este coautor la golul lui Silva. La primul a fost Cannavaro. 2-0, Valencia se distanțează serios la 4 puncte de Atletico Madrid. Am văzut oricum o coreografie nemaipomenită în deschiderea partidei. Pablo Hernandez scoate! Gol! Lasso! Gol, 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 gol! Gol! Uluitor, senzațional! Miraculos golul lui Baraja! Ui, ce gol a marcat Baraja! Senzațional gol al lui Baraja! Ce gol de Generic TV a reușit Miguel Baraja! Incredibil ce șut a prins Baraja! O centrare a lui Pablo Hernandez, șut din volée a la Zidane în Champions League! Ce gol! Minunăție, bijuterie de execuție a lui Baraja. Al 3-lea gol pe care îl înscrie toate pe Mestalla în acest sezon, cu Betis 3-2, cu Villarreal 3-3, iar acum e 3-0 Real Madrid în genunchi.